De la lansarea telescopului Hubble în 1990, acesta a devenit unul dintre cele mai importante instrumente în istoria astronomiei, reușind să captureze o lungă serie de imagini și a îngăduit omenirii o perspectivă profundă în timp și spațiu. Așadar, v-am pregătit o listă de 10 lucruri despre univers descoperite cu ajutorul telescopului Hubble. Pe locul 10, nuclee imense, strălucitoare, numite quasari, înconjoară găurile negre întâlnite în centrele celor mai multe galaxii. Înainte de Hubble, se credea despre quasari că ar fi stele izolate de natură și proveniență misterioasă. Dar odată cu telescopul spațial, cercetătorii au constatat că un quasar este un nucleu galactic activ care emite enorme cantități de energie și s-a ajuns la consensul că găurile negre uriașe din mijlocul galaxiilor reprezintă motorul care alimentează quasarii. Pe locul 9, Universul are aproape 13,7 miliarde de ani. Vârsta Universului este dată de timpul scurs de la Big Bang încoace. Hubble a contribuit la calcularea ei în mai multe feluri. Una dintre metode presupune măsurarea distanțelor și vitezelor diferitelor galaxii. Având în vedere că toate galaxiile din Univers se îndepărtează treptat, s-a tras concluzia că la un moment dat ele trebuie să fi fost mult mai aproape una de alta. În plus, cunoscând și viteza cu care Universul accelerează, putem calcula durata de care au avut nevoie galaxiile pentru a ajunge în poziția lor actuală. Răspunsul? Aproximativ 14 miliarde de ani. Pe locul 8. Universul se poate extinde la infinit. Toate galaxiile din jurul nostru se îndepărtează, iar cele care se află la cea mai mare distanță față de noi se îndepărtează cel mai repede. Numai că ele nu se deplasează prin spațiu, ci odată cu spațiul care se află la rândul lui în mișcare. Această observație a fost făcută chiar de astronomul american Edwin Hubble în 1925 și apoi confirmată cu ajutorul telescopului spațial care îi poartă numele. Pe locul 7, mega furtuna de pe planeta Jupiter își schimbă culoarea frecvent, parțial din cauza modificărilor de temperatură. Pata roșie de pe Jupiter este o furtună anticiclonică asemănătoare unui uragan de pe Terra, numai că e de proporții colosale. Poate cuprinde Pământul de 3 ori și durează de cel puțin 400 de ani, timp în care oamenii au observat-o cu telescopul. Observațiile făcute cu ajutorul Hubble ne-au dezvăluit că roșul intens corespunde unui nucleu cald din centrul sistemului de furtuni, de altfel reci. Imaginile ne mai arată niște coridoare închise la culoare, de la marginea furtunii, unde gazele coboară în regiunile mai adânci ale planetei. Pe locul 6, planetele ce orbitează alte stele au molecule organice în atmosferele lor. Molecula depistată de Hubble în atmosfera unei exoplanete este metanul, care în anumite condiții poate juca un rol important în chimia prebiotică, reacțiile chimice considerate necesare pentru formarea formelor de viață cunoscute de noi. Pe locul 5, găurile negre există probabil în centrul fiecarei galaxii. Majoritatea galaxiilor, dacă nu chiar toate, au în centrul lor câte o gaură neagră incredibil de mare. Nu le putem vedea cu ochiul liber, dar instrumente precum spectrograful de pe Hubble pot determina felul în care găurile negre alterează materia din jurul lor, demonstrându-le astfel existența. În centrul galaxiei noastre se află o gaură neagră masivă, a cărei amprentă o putem vedea și în imaginile razelor X și ale undelor radio, materia care alunecă într-o gaură neagră se încinge, rezultând în procese energetice care generează unde radio și raze X observabile. 4. Materia neagră, materia care nu reflectă lumina și care este deci invizibilă pentru cercetători, chiar există. Oamenii de știință știu că materia neagră, o substanță misterioasă despre care se crede că alcătuiește un sfert din univers, nu emite și nici nu absorbe lumină. Dar știm că există din pricina forței ei gravitaționale manifestate asupra Universului. Telescopul Hubble a găsit cel mai mare roi de stele de până acum, o descoperire care poate oferi o serie de indicii esențiale către descifrarea misterului materiei negre. Asta pentru că, dacă cercetătorii pot determina numărul de roiuri de stele într-o distanță dată, pot estima atunci și cantitatea de materie neagră din jurul lor. 3. Inelele de praf din jurul stelelor se transformă cel mai probabil în planete. Noi stele și planete se formează din nori de gaze și praf aflați în prăbușire, forța gravitațională atrăgând materia într-un obiect dens înconjurat de un disc aflat în rotație, format din resturi de materie. În cele din urmă, noul corp erupe în jeturi de radiație intensă, lungi de trilioane de kilometri. Se pare că aceste jeturi joacă un rol esențial în procesul formării de noi corpuri cerești, probabil prin faptul că încetinesc viteza de rotație a discurilor, astfel că mai multă materie se poate acumula în jurul noii planete. Pe locul 2, planetele sunt mult mai obișnuite decât se credea anterior. Numărul de planete cu potențial de a adăposti viață este mult mai mare decât ne-am fi așteptat, iar unele dintre aceste planete probabil că aparțin de niște stele din apropiere.
În urma descoperirilor făcute de Hubble, studiile arată că peste 20% din stelele asemănătoare cu soarele din Calea Lactee au planete de dimensiunile Pământului aflate în zona care poate susține forme de viață și pe care se prea poate să existe apă în formă lichidă. Și pe locul 1, galaxiile uriașe se ciocnesc uneori creând noi stele din nori de gaz și praf. Ciocnirea galaxiilor este un fenomen destul de obișnuit în evoluția lor. Datorită distribuirii rarefiate a materiei înăuntru galaxiilor, acestea nu sunt niște coliziuni propriu-zise, ci mai degrabă interacțiuni gravitaționale. Iar ciocnirile pot duce la o contopire care se poate întâmpla atunci când galaxiile nu au suficient avânt pentru a-și continua traiectoria. Cu ajutorul telescopului spațial s-a putut trage concluzia certă că, în decurs de 4 miliarde de ani, Calea Lactee se va ciocni cu galaxia Andromeda, asta după ce Hubble a urmărit traiectoria Andromedei între 2002 și 2010. Fii și tu o stea și abonează-te la Zaia Fet și împarte filmele cu prietenii!